What is up, riders? Bine v-am găsit la un nou ATV vlog. Iată că în 2024 pe final am revenit, să zic așa. Oricum pregătesc pentru 2025 ATV vlog-uri. Stați liniștiți că revin. Nu o să revin full time, da, part time, o să mai vedeți pe weekend-uri ATV vlog-uri, în alta. Avem echipă nouă pe zonă, mergem și noi să ne dăm cu ATV-ul, zic și eu, nu? Aia zic. Cam ăsta e primul ATV vlog după un an. Cred că asta e prima ieșire după un an de zile, cred că se împlinesc de când am mai ieșit. Da, un an de zile când am mai ieșit cu ATV-ul din iarnă. Din iarnă e ultimul ATV vlog, așa a fost situația. Nu că mă plâng, am preferat să mă ocup mai mult de cealaltă parte, de business. Așa că dacă căutați pe Google Face Farm, găsiți toate detaliile. Au cam plecat ieșirile duminica, ne mai odihneam și noi, dar acum o să revin așa încetul cu încetul. Nu mai dezavantaja și camera, nu filma ea, dar nu filma eu știu ce, se închidea, se supraîncălzea, pisici. Așa că am trecut la altceva, am trecut la o altă gamă, am trecut la DJI Action 5 Pro. N-am ce să zic, deocamdată sunt foarte mulțumit, n-am niciun regret, să zic așa. La banii ăștia mai primești două baterii, e ok, de filmat, filmează foarte bine. Deci e ce trebuie. Gata, știm ce traseu abordăm cu băieții. Sper să înțeleagă băieții semnele pe care le fac. Ei nu prea au ieșit așa în grupuri, nu știu anumite semne. De 4x4, low, adică ăsta e low. Pot să le dau pe YouTube, că dacă le dau pe YouTube are toată lumea ce vreau ca meu. Ce mai fac apoi? Are un drag pe el, se numără de 3. Așa am umblat eu acum un an la ATV-ul. Am zis că hai să, dacă tot nu-i fac soft, am zis că nu-i fac soft, că dacă îi fac soft nu-i mai fiabil. Cel puțin așa am concluzionat eu. Am zis că bă, eu dacă vreau să-l țin, am zis că nu-i fac soft deocamdată. Am 15.000 și ceva de kilometri, nu am probleme la motor, la astea. Sincer să fiu, ce mi cel mai frică după atâta timp, cool. Ce nu-i bă? Ia că să aici. Traseul ăsta e unul chiar ușor, adică l-am făcut și eu, ce naiba, cu 450 și m-a ținut după ăștia cu 1000. Sau, stai, nu, că mințesc, că pe atunci nu aveam ăsta, nu aveam ieșiri cu aia de... Hai că traseul ăsta e ok, nu-i nici greu, e fix ce trebuie. Dacă pe acolo era să mă răstorn odată, am ieșit numai să mă plimb, așa am ieșit. Am ieșit efectiv numai să mă plimb. Bă, și când să cobor,
atunci n-am nici filmat, eram, ce dracu, eram un papuci, ești nebun la cap. Bă, și nu crezi că s-a dus pământul sub mine? Da, mâncața, gura, da. S-a dus Sania la TV-ul, dar până la urmă l-am scos, nu s-a răsturnat, s-a dat așa, au fugit cu un pic, cum s-ar zice, dar nu s-a răsturnat sau așa, s-a dat un pic pe o parte, dar ați văzut că am postat eu atunci, deci nu a fost cine știe ce. De când am scutul ăsta pe ATV să-mi bag banii la ce, că așa intru ca în brânză, nu-i dă-i să-mi arde, la treabă, pământul, cări, coborâri, dealuri, bolovan, dă-i băi. Dar înainte mă temeam cu ăla de plastic, da? De sparg cumva baia de ulei sau ceva la ATV sub el, cam o să plâng. M-a ciudat să prind un pic de zăpadă, sincer. Deci după ce am umblat un pic la TV, am curățat, am uns, am tot, plus modificarea, băi, urcă prea bine, merge fain, nu am ce să zic. După 15.000 de kilometri și 600 și ceva de ore, deci urc ca nebunul, atâta că nu-i dau eu tare în gură, ca să nu fac eu pe șmecherul aici că învață. Dar bă, merge bine tati, pe hai, merge nebun să mă bată tata, fără 4x4. Aia. Bine, asta nici nu-i cine știe mare ce. Asta e un traseu din ăsta așa, warm-up mic. De 4x4. Ușor. Ușor, nu cred că e pe 4x4. După ce l-am modificat, e ireal, frate, n-ai cum. Bă, da, ce-o tăiat ăștia la copaci pe aici, să moară Jana. Făcut ăștia ce-o vrut ei. Să facem acum ce vrem noi. De capul meu. Ireal. Mamă. Gata, e traseul nostru.
aici. Așteaptă aici să mă duc să văd sus ce urcare îi, că nu mai țin minte. Stai aici. Băi, eu sper să o poată face și ei, că... Opa. Bă, dar e mare urcarea asta. Asta nu e urcare de ei. Asta nu e urcare de ei. Să-mi bag piciorul, asta nu e urcare de ei. Ia mă, că vine și ăsta, ești nebun. Nu trebuia să veniți, i-am zis la... I-am zis să nu vină, i-am zis să stai acolo, de-aia i-am zis să stați acolo. Că n-am mai fost pe aici și n-am mai știut că care e urcarea. Că eu de urcat o pot urca, dar nu știu cum e la coborâre pentru voi, știi? De-aia zic să i-am făcut semn să nu se urce. E mare, nu știu dacă se mai poate. Ia că urcă, urcă. Lasă, ia, vezi bine că ea s-a învățat. Aia, super. Dă-i, nu lăsa. Stai așa. Opa. Stai așa. Stai. Bagă diferențialul. Vezi, trage ăla. Nu. Acum. Da, ușor, mai ușor, cât să ieși de aici. Dă-i. Stai așa, opa, stai așa. Dă-i înapoi un pic. Dă-i în spate un pic. Așa. Și virează invers volanul. Aia. Ușor numai. Ține frâna. Așa. Bun, acum bagă low. Și talpă până sus, talpă. Ușor. Mere, mă, dracu, n-am crezut. Eu i-am făcut semn să stai, să nu vină sus, că nu știu cum e coborârea încolo. Mă tem să nu fie de enduro. Am zis că nu mai știu, că pe aici țin minte că am vrut să o urc o dată și mi s-a părut cam mare pentru ATV-uri din astea mai micuțe. Ha? Asta e cam mare, aici nu stă bine. Stai să urci și taică-o, stai așa. Stai să urci și taică-o. Ușor. Mamă, Gianni, că urcă. Ești nebun? Asta nu e chiar un traseu de începători. Da. Am una, treacă meargă.
wide să se vadă zero, adică oi, ce râpă e în jos. Stai aici, stai aici. Să văd încolo ce îi. Ciudă mică, nu mai știu traseele, băgam mea și piciorul. Așa, bun. E coborât pe acolo în Iema. Să vedem coborât pe aici. Asta e de enduro. Asta, uite așa de noi. E foarte greu încolo, e coborâre, dar e de enduro, nu-i de ATV-uri. Nu mă arată de motocicletă. Da, sigur, se poate întoarce aici. Ne întoarcem înapoi și merem în dreapta și pe acolo prin dreapta, cred că este traseu. Păi ce rău îmi pare. Mergi ca melcul și încerci să nu blochezi roțile, că atunci îți alunecă, știi? Trebuie să o simți așa ușor. Dacă vezi că e înclinația așa, dacă vezi că se lasă ATV-ul în partea aia, tu stai mai mult în partea asta, știi? Tot invers trebuie să stai, ca să îl menții pe ăsta, pe pământ, să nu se răstoarne. Și să nu prindă viteză, numai încet. Sincer să fiu, zici că mă tem mai tare decât un începător. Că n-am vrut să urce tot linia, că am urcat primul și să nu... La oră pe coborâre. E ok. Ia. Nu ating frân, nu nimic. Ce faci, coboară? Aici am mâncat pe mine.
afară, deci n-am vrut să fac un traseu din ăsta greu, că nici eu nu sunt încălzit, nu mai simt nici foarte bine ATV-ul pe viraje, știi, și am preferat să fac un traseu din ăsta de încălzire. Drac, o fă bun, o fă bun! Hai că nu a fost așa de greu coborârea. A fost ok. Aici trebuie să mai fie un drum în dreapta jos. Aici mai este un drum în dreapta jos. De aia, unde se vede crucea aia, peste indicatorul pe copac, în dreapta, aici în partea aia. Că ești emoționat, de-aia stai încordat. La noapte nici nu-ți mai trebuie mesaj de noapte bună, nici bai. Cum ai ajuns, nici nu bine ai intrat în casă că somn. Asta e medicament. Hai că am revenit. Sincer, n-am crezut că o să reușim să coborâm panta aia, având în vedere că na. Mai mult o să fie liniște în vlogul ăsta decât să vorbesc. Nu știu despre ce să vorbim așa. Nu o să fie foarte mare adrenalina în videoclipul ăsta, au fost la început. De fapt, mai bine dacă nici nu știu ce să urmeze mai în față. Adrenalina, Carolina. Tata Gicu. Ia, nu faceți drifturi că vă răsturnați. Ia. Fix la asta am vrut să zic, să nu facă drifturi. Doamne, învățare de minte, nu faceți drifturi. Fix atunci am vrut să stric să nu facă, că se poate răsturna. Eu am văzut că nu vrea să fugă și atunci am vrut să stric să nu faceți, că nu tare le place pe aici. Eu, dar de n-am crezut că să te duce încoace, a zis gata. Cauciucurile astea, frate, nu mă te joci. Când e nou, tati. Ce-i nou, e nou. Că-s cauciucurile noi, că-i ATV-ul nou, să simte totul, tati. Ce-i nou. Pentru că foamea e foarte mare, am decis să mergem să și băgăm ceva la maț. Așa că am venit înapoi aici, la măsuță. Suntem și noi, că am venit să mâncăm. Dacă mă duc și eu pe aici, înainte, dacă sunt făcut drum aici. Are drag cu el, vrea să patineze bolondul. Vrea să patineze bolondul meu. Ta-dam! Dacă am terminat și cu papa, au mai venit ceva băieți pe aici. Hai că le-am găsit la băieți traseu. Am zis că îi aduc pe aici. Pe la Serpentine. Am mâncat bine. Uai, da, bună a fost lăninuța aia. Doamne. Nota 10. Ăștia care mâncați zarzavatul, nu știu cum puteți trăi, dar eu fără slăninuță pe traseu, eu nu. Așa, că dacă nu pun slăninuță în geantă când ies la traseu, mai bine nu mai ies. Ce facem, alo, România? O
tradiție, două mai avem și noi și pe aia să o mâncăm cu zarzavat. Bine cu o roșie, cu o ceapă, ai cum ar mere. Numai că, n-am auzit, ai, aici e gheață, mâncați așa. Vede gheață, că dracu să nu crape motorul, că e rece apa, cu el e înfocat. Nu fac bine apoi. Că urcă-ne bunul. Făcu băieții urcare pe aici. Sus. Dau umorul să mă ridic când dau rost, să fac hype pe videoclip, da? E numit de aia. Că mere de draci iau. Vai. Că vin băieții. Păi ce trebuie ceva mai fain? Dacă sună motorul de aici. Bă, când stai așa și te uiți ce fain. Vai de cap. Liniște, motorul, bum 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 bum. Cristi, tată, ce-ai făcut? Ia să vedem. Știe, face treabă. Merge, tati, ce ai? Merge. Dă-i, tati. Te-ai temut? Am înțeles. Deci, na. Deci, na, unde-i Cristineanu? Nu l-am mai văzut, na. S-a dus. Ia. Nu ți-aș urca pe jos să-mi va piciorul, nici să mă plătești. Dar pe acolo puteam urca și două pula mea. Ușor, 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 pulsează. Gata, da să-ți mânc. Hei,
Cristi, hai pe dincolo că aici e mare, mâncați-aș! Aici nu știu, acolo te aruncă tare mult, numai dacă nu pulsează e cam complicat. Nu urcă, mai bine pe dincolo, pe filmare așa că nu se vede mare. Dar și acum e aici, deja s-a fost în două roți. No, fii atent. Cum le explici la ăștia că... No, de-abia urci în picioare, nici. Cum le explici la ăștia pe video că e abrupt? Nu, că eu te făceam cu 4,50 meu de eram pe acolo. No, acum aveți la ce să vă uitați. Dă-i să pută! Fain! Fain fost, puțin fost. Oricum e fain. Un pic îmi pare rău că n-am apucat să ies la un traseu de toamnă, dar e bine și așa, e bine. Oricum nu am avut ATV-ul pregătit pentru sezonul de toamnă, mai ales cum am lucrat cu el. La câmp era bun, cu cauciucurile alea, dar nu puteam să fac un traseu cu el sau așa, doar să mă plimb, pentru că erau cam tocite roțile, cauciucurile și nu prindeau. Fața era aproape gata, de fapt, da, fața era cam gata și mai era ceva pe spate, cam de un deget, cam cât degetul mic, dar na, era cam riscant să ies la un traseu așa. Aici e suspendat ATV-ul. Aici merge ATV-ul, Sanie. Ha? Nu, dar nu se mai ridica suspensia aia, zic că nu se ridică. Normal aici trebuia să se ridice, știi? Și rămâne blocat acolo. Ha? Nu, că nu se ridică, după ce te duci o oră, două, că le să încălzești ulei, una, gata. Ia că am rămas ultimul. Deci până cum se mișcă astea din spate, ATV-urile. Să văd așa cum se văd ele. Stop. Am încercat pe el, nu a ieșit. Urcă bine. Nu uitați, dacă vă place acest ATV vlog, nu uitați să dați un like, un mare share acolo masiv, un subscribe, un follow, orice vreți voi, să dați și un share dacă vă place, m-ar ajuta foarte mult ca să continui seria.